Bună dimineața, Cristi! Neața, neața! În pași de dans, da? Salut, vigoare! Nicol, salut, Daniel, salut, Silvia, ceau! Ce și facem? pe Oxy, măi, nu-l salutăm și pe Oxy? Unde? L-am văzut. Eu n-am văzut că ți-l mai energică. Vezi că dacă nu-i băgat în seamă, face urât pe aici. Să vedem dacă, Alex, te descurci mai bine decât Oxy sau nu. La dans. Ce, să aleg în Nicol, patul partea la mea dreaptă, hai să ne punem un pic pe treabă. Ia să vedem. Să văd dacă reușiți astăzi să faceți un pas de dans. Au. Mai ales Nicol, Zici că e Rambo cum și-a legat el aici. Pa! cel puțin. Ia, azi mă Uite-te chinui la pe mine, da? Foarte simplu și 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Păi Ia veni și voi, Silvia. Păi la Și dans, da. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Lateral. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Și voi de acasă, da? Vreau să vă... Hai, ridicați-vă sus. E Și simplu să Oxy stai în fotoliu, să dansează. te uiți. Aș putea și eu. Nu. Haideți să facem toți împreună. Nu vă vede nimeni. Încercați fără nicio rușine, fără nicio... Nici pe noi nu ne vede nimeni. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3. Lateral, lateral, lateral și Cristi, schimb. asta 1, e 2, 3 cumva o și alternativă, 1, 2, 3. nu? La nu face sport dimineața, dansăm și e la fel de bine, nu? Bineînțeles. Consum chiar mai multe m-am calorii amintit dacă deja. dansezi. Da? Și dublu. Dublu. Asta presupune că știi să-l faci părea simplu. Aici. Oxy, cred că tu dansezi mai bine. Mulțumim. O, și stă și mai bine cu moțul în frunte. Mulțumim. I-am botezat, să te nu știu. Ok. Alex. Tu te descurci ce arată? Ce ai învățat? Ai vreo noutate? Ai tu un pas de la tine pe care îl știi? Ceva pe latino? Care vrea să te exprime? Aoleu, Dar ce zici și asta un ce fel- frumos. Hai că nu-i de Dacă atât a manele. reușit să învețe, Latino, da. dacă atât a reușit să învețe, E cam înseamnă că nu mă descurc foarte bine, îmi pare rău. Mai cam vrei să trist. încercăm o dată de la Da, început? hai să mai încercăm încă, dacă Hai. tot așa De la complet, început. da? Și stați un pic. Hai să schimbăm să te dai- muzica. Încercăm să schimbăm puțin muzica. Când vine Da. Cristina de tot peste cap, muzică, Ba da, o să săracii noștri încercăm. colegi. Hai să vedem un pic. Ia. Păi asta e Pregătiți? Aceeași latino? faci pe asta? Da? 7, 6, 5. Mai rapid. Lateral. Dar mai e prin surprindere. Și acum schimb. Cum adică schimb? Schimb partenerul. Hai dublu, că ți iese. Așa? Tu te descurci, Alex. Excelent. Dacă aveam și o toace, poate mă descurcam și eu. E greu să aluneci în Da, absolut, asta e. Îți dai seama, E greu eu să cu 2 dansezi. metri, așa. Cristi, mersi frumos, iar ne-ai făcut să transpirăm. Dacă reușim ceva în emisiunea asta, e să Mulțumim frumos, transpirăm, Cristi. Mi-a clar. făcut plăcere. Să ai o zi frumoasă, că cu Mulțumesc. noi să încep bine, da. Ca întotdeauna și cu voi la fel. Te pup, Cristi!